Buzu aici în studio, spunea că dați-ne nume, prenume. Iată, primarul din localitatea cutare a fost presat de cine? El nu e procuror și el nu e polițist. Și el este un om de stat care trebuie să lucreze cu primarii, nu prin presiune și spune dacă nu veți fi în această amalgamare, nu primiți proiecte, nu primiți bani pentru buget, nu primiți transferuri, nu veți avea școală în sat, nu veți avea o grădiniță și mai departe. Noi știm cum ei vorbesc cu primarii. Da, sunt primarii care are frică pentru că ei trebuie să aibă un mandat până la capăt, trebuie să realizeze ceva în acest sat și acum e frică că puterea folosesc și poliția, și ANI, și CNA pentru a presa oamenii care nu sunt de acord cu poziția și reprezentanții a guvernului.